În acest clip îți voi prezenta cum poți să setezi în contul tău de partener discounturile oferite turiștilor sau localnicilor. Prima dată trebuie să ne autentificăm. Îți introduci userul și parola. Pe ecran îți va apărea un dashboard, câteva panouri care îți arată informații importante din contul tău. Prima dată veți vedea profil furnizor, iar în această zonă puteți să vă schimbați numele, puteți să introduceți adresa și după cum vedeți aici avem persoană de contact, e-mail, număr de telefon, site-ul, o descriere scurtă, o descriere pe larg și bineînțeles avem cuvinte cheie care sunt foarte importante în căutarea pe site. Puteți să alegeți o imagine reprezentativă și discountul oferit, în cazul de față apare 10%. După ce am completat toate acele câmpuri, apăsăm butonul Salvează profil. Te întreabă dacă continui, după care primești un mesaj de confirmare. Cum setăm beneficiile pentru turiști sau localnici? Dacă vedeți, avem panoul beneficii card. Dacă apăsăm acolo, ne apare discount procentual, discount sumă fixă, fiecare își alege ce consideră că este cel mai bine pentru businessul lui. După care avem statusul public, dar și titlul de beneficiu. Aici introduceți un titlu de beneficiu, de exemplu discount sau reducere 10% Oradea City Card. Fiecare își alege ce titlu de discount dorește. După ce ați introdus titlul beneficiului, alege și valoarea, este setat implicit 10% de la înscriere. După aceea, faceți o descriere scurtă a acestui beneficiu. Noi vom trece aici reducere de 10% pentru posesorii de carduri Oradea City Card. Voi puteți alege ce doriți, este doar un exemplu aici. Avem ora de start, în cazul în care doriți să înceapă aceste beneficii de o anumită oră și când se va termina. De asemenea, veți găsi zilele active. În ce zile doriți să oferiți acele discounturi. De luni până duminică sau în anumite zile, este strict alegerea fiecăruia. Avem data de început, la fel și data de final. O sumă minimă pe bon. Vă recomand să stabiliți o sumă minimă pe bon dacă doriți. Doar de la acea sumă în sus se aplică discountul pe care îl oferiți. Puteți spune ce valoare doriți. Puteți spune 30 de lei, puteți spune 50 de lei, să zicem. În felul acesta, de la suma de 50 de lei pe bon, se aplică discountul. Avem prioritate. Cu cât este numărul mai mare de prioritate, cu atât îi se oferă o prioritate mai mare la acest discount. Nu este important în acest moment. Avem numărul de utilizări pe zi. Eu zic să lăsați nelimitat, este cel mai bine pentru dumneavoastră. Iar după ce am făcut toate aceste setări, nu aveți de făcut decât să publicați beneficiul apăsând pe butonul verde. După apăsarea butonului, beneficiul este public.